Bună ziua și bine v-am regăsit, stimați telespectatori. E joi după amiază, este ora 17. Astăzi, o nouă întâlnire cu emisiunea Consultații Gratuite. Tema emisiunii noastre de astăzi este beneficiile apiterapiei. Și, ca de obicei, avem un invitat. De data aceasta, însă, invitatul nostru se află undeva departe, la câteva sute de kilometri de Baia Mare. Se găsește la Budapesta, este o mai veche cunoștință de-a mea, este un apicultor, se numește Liviu Burlacu, noi spunem Călin. Bună ziua, Călin, și bine ai venit în emisiunea noastră via Skype. Bună, Gigi, bună, domn doctor. Salut toată lumea și, dacă îmi permiți, vreau să salut pe mama mea din Olanda, în primul rând, și pe Kitty, nevasta mea din Budapesta, și pe Bravo! toți spectatorii noștri. Eu credeam că o să te referi la prietenii tăi din copilărie, o să te referi la vremea în care trăiai în zona Sighetul Marmației, dar pentru că telespectatorii nu te cunosc, pentru început am să fac o mică prezentare. Domnul Liviu Burlacu, zis Călin de către prieteni, este apicultor. Domnia sa s-a născut și a crescut pe la Vișeu, pe la Sighet, a studiat inginerie auto la Brașov, iar din 1993 s-a mutat la Budapesta. Este căsătorit, are doi băieți, a lucrat o groază de ani, 23 de ani în mass media. După care, la un moment dat, s-a gândit să facă altceva și s-a hotărât să practice apicultura. Așa că și-a cumpărat ceva teren, casă pe la țară, pe undeva pe lângă Budapesta și produce miere și alte produse apicole. Așadar, o primă întrebare. Ce te-a determinat după 23 de ani Călin să renunți la viața trepidantă din mass media și să te ocupi de apicultură? Da. Întrebarea e bună. E dificilă întrebarea asta. După 23 de ani a fost o schimbare majoră. La bază a fost, de fapt, faptul că s-a schimbat complet piața media aici în Ungaria și, practic, locul meu nu mai aveam loc. Și după un proces de căutare de noi drumuri, am găsit această splendidă ocupație și nu-mi pare rău nici acum. Nu este ușor, este greu să fii apicultor, și apicultorul român care ne ascultă știu despre ce vorbesc, mai ales în ultimii ani. În schimb, pentru mine a fost o revelație să găsesc ceva care este aproape de natură și să descoper faptul că pot contribui cu ceea ce fac atât la dezvoltarea satului, cât și la furnizarea de hrană și alte produse apicole sănătoase orașului. Da, din ceea ce mi-ai scris, spuneai așa că pe lângă mierea de toate zilele, precum cea de salcâm rapiță floarea soarelui, te-ai specializat în a produce și anumite sorturi de miere mai rară, de coriandru, de zmeură, de nuc, și de asemenea că oferi populației tot felul de produse de propolis cu miere, tinctură de propolis, cremă cu propolis. Apropo, crema asta cu propolis e ceva de uns pe pâine sau e ceva cu scop medical? Ca să menținem un pic un ton așa mai lejer al discuției noastre. Da. După ce am început să lucrez în zona asta, apiculturii, și am început să produc miere și să vând, să fac preț, să pun în borcan, etc., mi-am dat seama că, de fapt, eu concurez cu o masă foarte mare de apicultori care produc aceleași produse și este o competiție acerbă de prețuri. Am vrut să evit acest lucru. Normal, fac miere de salcâm, miere de floarea soarelui și rapiță, etc., dar am vrut să găsesc o nișă unde pot să ies în evidență și să am clienții mei care nu găsesc aceste produse la alți apicultori. Deci mierele astea pe care le-ai spus tu, coriandru, nuc, și sunt multe sortimente pe care le fac, sunt foarte, foarte rare și sunt foarte căutate, astfel că pentru mine este un avantaj. Al doilea avantaj acestei extensii de miere, ca să zic așa, este că lumea este extrem de curioasă și apreciază acest lucru. Deci lumea învață foarte mult de la mine despre albine prin discuțiile despre aceste miere foarte speciale.
A doua întrebare, care a fost că pot să mă ajut, te rog. Sigur că da. Zic, te întrebam dacă crema cu propolis e de uns pe pâine sau e pentru masaj sau pentru anumite afecțiuni. Nu e de uns pe pâine, se poate consuma și așa, cred că nu se întâmplă nimic, dar crema de propolis, mi-am amintesc din copilărie, în România găseam întotdeauna la magazinele apicole. Este unul dintre cele mai bune elixiruri pentru tratarea problemelor de piele, fie vindecarea mai rapidă a unor răni, fie probleme ca și psoriazis, eczeme și așa mai departe. Propolisul este este ceva fenomenal. Are niște efecte. De una zi am oferit cuiva tinctură, nu cremă, care avea probleme cu gingiile, se inflamaseră și în 4 zile s-a terminat inflamația și nu mai avea nicio problemă. Deci propolisul este un remediu natural extrem de puternic. Are efecte antibacteriale, antivirale, foarte puternic. Este o minune. Liviu este convins că satul, indiferent că vorbim de România, Ungaria sau oriunde în Europa sau în lume, are un potențial extraordinar în a asigura hrană de bună calitate pentru populație. Și are perfectă dreptate, pentru că dacă te uiți pe etichetele mărfurilor din supermarketuri sau de la magazinul din colțul străzii, vezi tot felul de euri, F-uri, mai știu eu ce denumiri pe acolo, adaosuri ca să țină produsul semi-proaspăt sau proaspăt cât mai mult sau să-l conserveze, dacă se poate, câțiva ani. Și el spune așa, satul are acest potențial care este încă departe de a fi exploatat ca lumea, în sensul de a fi exploatat cât se poate de bine. Beneficiile produselor naturale de la țară, indiferent că vorbim de produse apicole, de lactate, de brânzeturi, de ouă, de produse vegetale netratate chimic, este evident pentru toată lumea. Și acum haideți să trecem un pic să discutăm situația la zi din țara noastră și de aiurea, pentru că de obicei la început de emisiune despre asta vorbim, despre pandemie, și am să rog regia să-mi dea prima imagine. Iată actualizarea la zi pentru 21 ianuarie. Avem 2878 de cazuri noi. Din păcate, mai sunt și decese, după cum puteți vedea, acolo 69 de persoane și peste 1000 de persoane la ATI. Ceea ce este îmbucurător este însă în imaginea de la mijlocul ecranului, unde puteți vedea că atât eu cât și colegii mei am încercat și încercăm în continuare să programăm pacienții pentru a fi vaccinați. Iar ceea ce vedeți pe ecran este ceea ce se întâmpla ieri pe vremea asta, deci ieri pe vremea asta în centrele de vaccinare din Baia Mare și Săin nu mai exista niciun loc disponibil pentru programare. Astăzi au apărut locuri pentru programare, dar deja doar începând cu data de 1 martie. Așadar, stimați telespectatori, programați-vă, că nu-i prea târziu, programați-vă și pentru martie, pentru aprilie, pentru că doar vaccinându-ne putem merge mai departe. Următoarea imagine, regia. Da, între timp vreau să vă anunț că împreună cu colegul meu din Budapesta vom discuta și pe această temă un pic. Și dacă regia nu poate să-mi dea următoarea imagine, îl întreb pe Călin, cum stați voi în Ungaria? Aveți multe cazuri, aveți multe decese. Ce se întâmplă la voi? Numai ca să pun întreaba în context, Ungaria are o populație de aproximativ 10 milioane, deci cam jumate cât, poate mai puțin de jumate decât România. Noi astăzi, mă uit aici, avem 1410 de cazuri noi, 98 de morți. Și ceea ce știu despre noi este că la noi, în Ungaria, rata de mortalitate este destul de ridicată. Mi se pare a treia în EU. Deci rata de mortalitate față de numărul de îmbolnăviți. Liviu, dar în Ungaria lumea a început să se vaccineze. Da, până acum s-au administrat, conform informațiilor guvernamentale, 134.000 de vaccinuri E și bine. deja 4.000, peste 4.000 de oameni au primit și a doua tranșă.
Ceea ce este bine. Ce vaccin folosiți în Ungaria? Care firma asta? Cu litera Pfizer? Da. Pfizer. Și se discută și despre alte vaccinuri. Dar Pfizer este ceea ce merge acum, din câte știu eu. Că într-o vreme se discuta că o să folosiți vaccinul rusesc, Sputnik. Din câte știu eu, și sunt foarte diletant, se fac niște teste cu vaccinul rusesc și guvernul nostru discută și cu chinezii. Chinezii au dezvoltat un vaccin, dar astea nu sunt autorizate de EU, așa că este o discuție destul de interesantă între noi și Bruxelles referitor la asta. Da. Agenția Europeană a Medicamentului trebuie să aprobe orice vaccin folosit pe teritoriul Uniunii Europene și știu că nici cel rusesc, era să zic sovietic, și nici cel chinez nu sunt încă autorizate pentru piața europeană. Regia, puteți să-mi dați următoarea imagine, dar asta este. Asta este situația la zi. Pe partea stângă a ecranului puteți vedea care sunt grupele populaționale care beneficiază de vaccinare în etapa a doua și acolo vedem despre bolnavii cronici și despre bolile cronice, adică sunt enumerate acolo acele boli și vorbim de pacienții cu diabet, cu obezitate, cu cardiopatie, cu afecțiuni respiratorii, cu afecțiuni pulmonare, nervoase sau hepatice sau cu afecțiuni mai rare. Iar în mijloc aveți cele trei centre de vaccinare din Baia Mare și un număr de telefon la care puteți apela pentru a vă putea programa. Iar în partea dreaptă este o veste bună, se pot vaccina și cei care sunt pozitivi. Cei care au făcut forme ușoare de boală și au fost izolați la domiciliu pot să se vaccineze după o lună de zile. Cei care au făcut forme medii sau severe la 3 luni de zile după ieșirea din spital. Și o să rog regia să ne pună și următoarea imagine ca să mai dau niște informații telespectatorilor, dacă se poate. Așa, este vorba despre vaccinarea femeilor gravide și a mămicilor care alăptează. Aici lucrurile sunt un pic mai complicate. Știți foarte bine că nu s-au putut face studii pe femei gravide și pe copii, motiv pentru care atât forurile noastre naționale cât și cele europene în momentul de față nu interzic, dar nici nu recomandă ferm vaccinarea femeilor gravide și a mămicilor care alăptează. Recunosc că este posibil, cine vrea o poate face, dar eu zic că, doamnelor, mai stați un picuț și așteptați să mai vedem ce se întâmplă și cu siguranță, dacă va fi bine, o să vă vaccinați și dumneavoastră. Și haideți să ne întoarcem la tema emisiunii. Știți, un om de știință spunea că înțepătura albinelor este foarte dureroasă, dar dacă această înțepătură ar dispărea, ar fi cu mult mai dureros pentru întreaga omenire. Institutul pentru supravegherea Pământului de la Londra a stabilit în ultima dezbatere a Societății Geografice Regale din Marea Britanie că albina este cea mai importantă ființă de pe Pământ. Nu noi, nu oamenii. Albina. De ce? Pentru că albina este cea care face un lucru extraordinar pe care noi nu putem face, oricât ne-am străduit. Face polenizarea. Și fără polenizare știți foarte bine că nu se poate dezvolta nimic în natură. Este nevoie de cineva care să polenizeze. E drept că mai sunt și alte insecte care se folosesc, mai ales în agricultura intensivă, în solarii, în sere, dar albina este ființa cea care poate să facă acest lucru cel mai bine și mai mult. Albina mai produce și altceva, produce și miere, produce și lăptișor, produce și polen și ceară și așa mai departe. Dintre motivele care sunt citate în dispariția tot mai frecventă a albinelor din întreaga lume, sunt citate despădurirea masivă și este valabil și la noi acest lucru, lipsa locurilor propice pentru stupii aceia naturali ai albinelor, pentru că se arde totul, se stropește totul cu tot felul de chimicale, cu pesticide, cu insecticide și totul este distrus. Da. Te rog, Liviu, intervino dacă dorești. Asta este o problemă destul de serioasă. În Statele Unite deja dispar zeci de mii de albine, familii, fără nicio explicație. În Ungaria, și citesc mult și despre România,
Deci, în zona noastră, una dintre cele mai mari probleme este agricultura intensivă, care are foarte multe efecte negative. Un efect este, practic, omorârea albinelor cu tot felul de pesticide care omoară tot, crearea de monoculturi. Deci se folosesc niște materiale, niște chimicale care în timp practic distrug flora asta foarte bogată care se flora află. Spontană, sigur. Flora spontană, cum să spun, aici nu mai găsești. Eu am văzut floră spontană numai la munte unde nu se face agricultură. Iar asta nu ajută, nu ajută albinul, nu ajută niciune insecte, de fapt. Trebuie să adaug că există și un comportament irresponsabil aici și eu că și în România. Sunt mulți agricultori care nu înștiințează, de exemplu, apicultorii că o să vină cu ceva stropiri. Se fac stropiri cu materiale care nu sunt autorizate, se fac stropiri în perioadele care nu sunt autorizate, iar apicultorii nu sunt înștiințați. Asta este o problemă foarte mare. Iar una și mai mare este schimbarea climatului. Deci vremea, eu țin minte când eram copil, în mai, de exemplu, când înflorește salcâmul și care aduce mierea cea mai bună și mai grozavă pentru apicultori, era o vreme foarte constantă, 25 de grade ziua, seara călduț și ploa. Și aveau apicultorii producții de până la 100 de kilograme pe stup de salcâm. Acum, dacă faci 20 de kg, ești deja bun. Deci este foarte mult vânt, frig, ploi, albine nu ies, nu înflorește ca lumea și nu dă nectar ca lumea floarea. Și iată, începem să investim, să ținem albine, deci sunt mulți, mulți care au închis afacerea, fiindcă nu mai pot să reziste financiar. Da, aceste schimbări climatice pe care și tu le-ai enumerat și le-ai nuanțat sunt foarte adevărate și e o vorbă unde sunt zăpezile de altă dată, nu-i așa? Pentru că pământul are nevoie de apă în permanență, are nevoie de zăpadă, culturile au nevoie de zăpadă și, din păcate, zăpada lipsește. Gigi, îmi permiți încă o... Te rog, dar tot timpul discuția noastră este liberă. Poți să mă întrerupi oricând. Da, fiindcă începusei cu polenizarea. Am un prieten apicultor într-un alt sat mai departe de unde sunt eu și el avea un teren la capătul unui sat și avea vreo 200 de stup. Deci era un destul de puternic apicultor și fiindcă vine vorba de înțepături, satul l-a rugat pe respectivul să-și ducă de acolo albinele, că ei tot înțepau albinele. Și asta a fost o chestie dificilă, fiindcă ai teren, trebuie să-l vinzi, trebuie să cumpere altundeva, să duci 200 de stup, nu e ușor. Și până la urmă, respectivul apicultor a mutat această stupină, iar la un an a venit satul să-l implore să vină înapoi, că producția de cireșe, de vișine, de prune a scăzut la jumate. Logic, sigur. N-a avut cine să facă polenizarea, nu-i așa? Nu, dar avea, dar acei 200 de stupi asigurau o polenizare extraordinară în tot satul, sigur, și aveau fructe ca lumea. Asta s-a terminat odată cu dispariția celor albine de acolo. Să știi că nu e nimic nou pe pământ. Albinele sunt cunoscute din epoci ancestrale. Știi că s-au descoperit niște tăblițe din perioada sumeriană, unde erau citate albinele cât sunt de harnice și de gospodine. Apoi, în mitologia greacă, se spune că Jupiter a fost rănit cu miere pe muntele Ida. Mai recent, o serie de oameni de știință chiar au început să caute efectele benefice ale apiterapiei și am să citez aici un medic din Austria, Philip Terek, care la 1888 făcea o legătură între înțepăturile de albine și reumatism. Bineînțeles că afirmațiile lui nu erau încă dovedite științific, iar apoi medicul vostru din Ungaria, Bodog Ferenc, a inventat termenul de terapie cu venin de albine la 1935.
Mai mult, Ministerul Sănătății din fosta URSS, pe la 1957, a aprobat utilizarea venenului de albine pentru a trata anumite afecțiuni. Hai să vedem, pentru ce s-ar putea folosi venenul de albine, Liviu? Din câte știu eu, și trebuie să subliniez, nu mă ocup de tratament cu venin, dar bineînțeles mă interesează acest subiect, este un remediu, veninul este un remediu extraordinar împotriva reumatismului și a acestor inflamații ale sistemului osos. Te rog să mă corectez dacă vorbesc prost. Osteoarticular. Așa. În ultima vreme am aflat, nici nu știam, că veninul albine este un remediu puternic împotriva bolii Lyme. Cineva din familie, din păcate, s-a îmbolnăvit cu Lyme și asta este o bolă teribilă, teribilă. Și am intrat într-un grup de oameni, apicultori și bolnavi, și există acolo discuție. Sunt foarte mulți bolnavi care cumpără pachetele cu albine și au un program de auto-înțepare și își fac înțepături de-a lungul coloanei vertebrale și la anumite puncte pe corp. Este un tratament foarte dur, dar se pare că este una dintre soluțiile care funcționează. Boala Lyme este ceva teribil. Un adaos interesant, ceea ce nu am văzut încă nicăieri scris, dar eu văd asta zi cu zi, înțepătura de albine are un parfum extraordinar. Deci când albina te înțeapă, o parte a veninului se evaporă în aer și are un miros extraordinar. Dacă cineva ar putea să facă parfum din asta, cred că ar bate toate parfumurile din lume. Da, foarte interesant. Dă-le idei că cine știe poate poți să faci o patentare. Dar să știi că nu numai în Europa se practică terapia asta cu venin de albine, și în China, și în China antică, și în India, și în zilele noastre moderne se încearcă terapia prin înțepătură de albină, inclusiv pentru scleroza multiplă. Da. Și e bine că se încearcă, pentru că veninul acesta de albine este foarte greu de obținut. Efectiv, beata albină moare după ce te înțeapă. Da, se încearcă în momentul de față obținerea pe cale sintetică a acestor compuși din veninul de albină, dar încă nu s-a reușit sinteza acestor produși. O notă, dacă îmi permiți. Da. Am citit nu de mult un articol. Există un studiu al unor medici oncologi din Australia care au certificat că veninul de albine omoară celulele cele mai agresive ale cancerului de sân. Și, practic, melitina este e albumină, nu? Melitina. Da. Este o substanță proteică din venin. Care are acțiune în acest... cele mai agresive de cancer de sân și este deja un studiu care a fost certificat. Dar articolul scria și despre faptul că se încearcă obținerea acestei substanțe în mod sintetic, așa cum ai zis și tu. Că tu poți să omori milioane de albine, dar dacă poți să o rezolvi sintetic, atunci e mai bine. Atunci noi facem miere cu ele. Sigur că da. În același timp, trebuie să nu uităm că înțepătura de albine poate să fie fatală, poate declanșa un șoc anafilactic. Și noi, medicii, ne temem grozav când avem de-a face cu înțepătură de insectă, mai ales de albine sau de viespe. Și eu am avut câteva astfel de cazuri de-a lungul carierei și nu este deloc ușor să repui pe picioare un astfel de cetățean care intră în șoc anafilactic. Și totuși se caută și se va căuta în continuare un astfel de remediu. Vedeți că marile companii farmaceutice încearcă să obțină astfel de substanțe datorită faptului că nu se mai pot găsi în momentul de față tot felul de remedii sintetice. Și atunci se merge pe produse naturale și se încearcă din aceste produse naturale să extrage ceea ce este nevoie în industria farmaceutică. Dar trebuie să luăm o scurtă pauză, stimați telespectatori, așa că revenim în câteva minute. Publicitate.
Acum e momentul să vă faceți asigurare casco la preț de RCA. Vă așteptăm la Vivomol la parter. Zilnic, de luni până vineri, de la ora 10 la 21. FIC Broker Asigurări. 0749 945 843. Vrei o stare de bine? Vino la Pizza Zen, unde găsești 28 de sortimente de pizza, burgeri, baghete, sosuri, salate și diferite preparate. Toate acestea făcute din ingrediente proaspete și de cea mai bună calitate. Poți să te bucuri de toate acestea pe terasă la Pizza Zen sau prin serviciul Takeaway. Comenzi la telefon 0786 06 06 02. Fiecare dintre noi speră că, ușor, ușor, totul va reveni la normal. Dar hai să nu ne mai mulțumim doar cu atât. Hai ca de data asta să facem lucrurile mai bine împreună. Să ne susținem unii pe alții, fără să așteptăm ceva în schimb. Și să facem totul ca la carte, chiar și când nu se uită nimeni. România livrează. Fan Curier. Oriunde, cu plăcere. Știi că aproape 40% din populație suferă de un anumit grad de boală venoasă cronică? Din nefericire, terapia medicamentoasă nu este întotdeauna o soluție. Singura terapie cu adevărat eficientă este cura chirurgicală. Din păcate, cura chirurgicală clasică a bolii varicoase este grevată de numeroase neajunsuri. Imobilizare la pat, durere, anestezie rahidiană sau generală, posibile complicații generale. Acum nu mai este nevoie să înduri toate simptomele acestei boli. Prin metoda perfecționată de doctorul Ionel Ciprian Pop, poți să pui capăt suferinței și să beneficiezi și tu de închiderea venei varicoase prin radiofrecvență. Programează-te acum la un consult pentru a-ți oferi un plan personalizat de tratament al picioarelor tale. Schimbul de anvelope nu a fost niciodată mai ușor și mai sigur. Aparatura profesională calibrată, personalul cu experiență de peste 10 ani și consultanța gratuită înainte de montaj vor garanta un schimb de anvelope ca la carte. Snowfox Tire Center SRL vă așteaptă cu o gamă variată de anvelope, inclusiv pentru stivuitoare și camioane. Și tot aici puteți beneficia de schimb de anvelope, geometrie rot și servis rapid. Vrei să-ți echipezi utilajele? Agromir îți oferă consultanță în alegerea celor mai potrivite anvelope, noi sau second hand, anvelope agricole, anvelope industriale, anvelope autoturisme, anvelope autoutilitare, camere și jante. Agromir, siguranță, încredere și garanție. Agromir, Bulevardul Independenței, numărul 67. Telefon 0742 241010. Agromir, noi avem anvelopele potrivite pentru utilajele tale. Agromir, Bulevardul Independenței, numărul 67. Telefon 0742 241010. Dedicată sănătății maramureșenilor și nu numai, Policlinica Sfânta Maria pune la dispoziția pacienților săi cel mai nou și modern tomograf computerizat din județ. Policlinica Sfânta Maria percepe cele mai mici prețuri. Detalii pe policlinicasfântamaria.ro sau pe Bulevardul București 18 și 22. Programări la 0262 274 508. Policlinica Sfânta Maria. Îndeplinim dorințe. Policlinica Sfânta Maria vine în sprijinul dumneavoastră cu posibilitatea de a vă oferi consiliere medicală la distanță. Puteți beneficia de același sfat medical profesionist chiar din confortul locuinței. Pentru informații suplimentare, vă invităm să accesați pagina de internet a Policlinicii Sfânta Maria. Covoare spălate și uscate în 24 de ore? Da, se poate! Și nu doar atât! La spălătoria Auto Duosenti vă punem la dispoziție aparatură de ultimă generație pentru vulcanizare. Facem echilibrare 3D și schimb de anvelope la autoturisme și motociclete. Spălătoria Auto Duosenti. Calitate și profesionalism! Dar iată că ne-am întors în direct, stimați telespectatori.
În timpul pauzei mă gândeam la ceva foarte interesant. Imaginile astea de iarnă sunt nespecifice pentru apicultori. Dar profit de ocazie să-l întreb pe domnul Liviu Burlacu cum se îngrijește un stup în perioada asta de iarnă. Dacă mă auzi. În perioada asta de iarnă nu trebuie să faci nimic cu albinele. Practic, când temperatura exterioară scade sub 12 grade undeva pe acolo, albinele se adună se grupează și rămân în stup și nu mai zboară, deci nu mai ies din stup până temperatura nu revine la 13, 14, 15 grade. Revenind la nota mea în legătură cu schimbarea vremii, avem probleme foarte mari. Nu odată s-a întâmplat în ultimii ani, că eu știu, chiar în decembrie au fost 15-16 grade și albinele au ieșit să zboare. Nu știu dacă vă dați seama ce... Zboară și nu găsesc nimic. Apa e rece, înghețată, nu este nectar și din cauza asta foarte multe familii pur și simplu dispar. Și le poți ajuta cu ceva în perioada asta, dacă totuși au ieșit? Nu. În timpul perioadei de iarnă ne rugăm întotdeauna să nu fie cald. Deci aprind candele și lumânări să nu fie cald. E dezastru. Practic, n-am ce să le fac, stupul este deschis. Am înțeles. Practic, în iarna nu le închidem undeva și nu ies, ci ele ies când le cheamă natura. Și una dintre chemerii natura este vremea caldă, din păcate. Da, albina este așa o ființă extraordinară și știi, s-a constatat că albinele sunt singurele insecte care nu sunt purtătoare de germeni patogeni. Nu transmit nici bacterii, nici virus, nici ciuperci. Sunt niște ființe foarte bine organizate, harnice, de admirat într-adevăr. Dar ne-am sărit de la începutul emisiunii la veninul de albină și n-am discutat nimic despre celelalte produse, în primul rând despre miere. Mierea care este atât de gustoasă, atât de bună, atât de parfumată, dar care este folosită și în scop terapeutic încă din antichitate. Știți foarte bine că în războaie răniții se curățau cu apă, mă rog, leziunile compatibile cu viața, după care le ungeau cu miere. Da. Ce alte beneficii terapeutice mai poate avea mierea, Liviu? Înainte de a vorbi de beneficii, vreau să subliniez că tot ceea ce produc albinele sunt lucruri sănătoase. În general, adică orice albină sau stup sau familie de albine produce miere, produce propolis, produce păstură și ceară de albine. Și în fiecare din aceste produse ale lor, celelalte materiale se află într-o anumită măsură în raporturi diferite. Mierea este practic o soluție saturată de zahăr. Deci o miere maturată are în jur de 80-82% zahăr. Și sunt foarte multe tipuri de zahăr în miere, dar în miere domină două zahăruri, glucoza și fructoza. Sunt o felul de alte zahăruri bune, ca să zic așa, dizaharide și așa mai departe. Mierea are foarte multe efecte pozitive. Primul lucru care aș recomanda este, dacă cumva cine vrea să îndulcească, mai bine să îndulcească cu miere decât cu zahăr rafinat sau alte feluri de zahăr. Mierea are un efect foarte bun asupra sistemului respirator. Dacă cineva are probleme, doare gâtul sau, eu știu, tușește, nu strică să ia o lingură de miere. Bineînțeles, fiecare miere poartă în ea elementele pe care floarea respectivă le dă. De exemplu, mierea de floarea soarelui este foarte bună pentru dacă ai o durere de gât sau o lingură, două rezolvă. În schimb, dezavantajul aici este că mierea de floarea soarelui este acidă. Deci cei care au probleme cu stomacul, ulcer sau reflux, nu le recomand. În schimb, există mierea de rapiță, care este o miere bazică. Și sunt doctori care recomandă pacienților cu ulcer, cu gastrită, cu reflux, să ia câte o lingură de miere de rapiță. Eu, de exemplu,
când am o noapte mai lungă așa și beau puțin mai mult, uneori am acid. Te lauzi? Și... Nu. Știu că îți place un pahar de vin, dar așa la sărbători și cu prietenii. Da, nu, de-aia spun, fiindcă nu am n-am acid la stomac, dar uneori se întâmplă după câte o noapte mai lungă și cu două lingurițe de miere rapiță trece în 5 minute problema. Da, este foarte adevărat că mierea este bună și pentru așa ceva. Evident că este bună și pentru durerile de gât și pentru tuse. Da. Este foarte bună și pentru cei care sughit, dacă mănânci două, trei lingurițe de miere, îți poate trece sughițul. Și apoi să nu uităm că sunt o serie de leziuni ale pielii, tot felul de arsuri, de zgârieturi, chiar și eczeme și, cum spuneai tu, chiar și anumite boli mai serioase, cum este psoriazisul, care se pot trata cu produse din mierea de albine. Da, de exemplu, mierea de facelia, care se produce foarte mult aici în Ungaria, este foarte preferată de nemți. Nemții cumpără foarte multă miere de facelia și o folosesc în industria cosmetică și pentru care efecte foarte pozitive asupra pielii. Întinerește pielea, regenerează pielea, deci e o modă mai nouă aici, bineînțeles nu s-a inventat asta acum, dar e o practică aici, se face masaj cu miere. Deci, practic... Da, este cunoscut masajul cu miere de albine. Pentru detoxificarea pielii. Da, este și cu efect relaxant și de dezintoxicare și combate stresul. Combate foarte bine stresul, mierea sub orice formă, și pe cale orală și sub formă de masaj. Și așa cum ai spus și dumneata, este foarte folosită mierea și produsele apicole mai nou în industria cosmetică. Și este bine să vă uitați când vreți să cumpărați o cremă din supermarket, să vedeți ce conține, chiar dacă vă duceți cu lupa la dumneavoastră, pentru că altfel nu o să reușiți să citiți ce scrie, pentru că dacă luați un produs de calitate, va avea și efect. Dacă luați un produs de 2 bani, efectul va fi de 2 bani. Și dacă am ajuns la discuția asta cu produsul de calitate, o întrebare foarte delicată pe care vreau să ți-o pun este aceea: dacă putem sau nu putem recunoaște o miere adevărată de o miere contrafăcută? Avem o săptămână pentru tema asta. Da, putem avea și încă două, trei emisiuni pe tema asta dacă vrei, pentru că pentru noi, pentru oamenii de rând, pentru cei care nu ne pricepem, este foarte important să știm totuși, de unde ne cumpărăm mierea? O cumpărăm așa de pe drum, când vedem ofertă pe drum, pentru că se observă și cine călătorește a văzut așa ceva. O cumpărăm din piață, de la producători, mai mult sau mai puțin siguri, sau o cumpărăm numai din magazine de specialitate? Ce părere ai? Fiecare cumpără mierea de unde dorește. Tema asta este foarte, foarte mare și complexă. Eu zic să începem de acolo, că poate forma cea mai ușoară de păcălire a clientului este când pun pe o miere de un anumit conținut o etichetă care să arate că asta e altă miere. În general, cei care fac asta vor să pună o etichetă cu miere mai scumpă. Exemplu foarte simplu este dacă am o miere polifloră în care am salcâm, dar știu că nu corespunde standardului de miere de salcâm, atunci totuși pune etichete de salcâm, iar clientul, săracul, când duce acasă după 2-3 săptămâni, vede că mierea de salcâm, care nu are voie să se cristalizeze în niciun fel, hop, se cristalizează. Deci asta este o formă ușoară de păcăleală. Există o altă formă atunci când mierea nu este maturată. Deci asta trebuie să știe ascultătorii sau telespectatorii, că mierea se face din nectar. Nectarul are foarte multă apă, deci 80-90% apă, iar până se face miere, care se inversează acest raport, deci o miere corectă are maximum 17% apă. Restul sunt produse solide, zahăr. Ca să se ajungă aici, albinele evaporă apa pe parcursul maturizării sau maturării mierii.
Sunt apicultori care extrag mierea încă înainte de a se matura. Asta este, mierea asta se poate recunoaște relativ ușor, este foarte fluidă. Deci dacă ridici borcanul cu miere și îl miști, se vede că se bâție mierea nu ca apa, dar e prea fluidă. Asta se poate observa și recunoaște. Restul de forme de, hai să zic, falsificare, muritorii de rând nu pot să le afle, trebuie analiz de laborator. Deci un ochi experimentat, un apicultor experimentat poate să zică câte ceva dacă se uită la o miere, dar ceea ce este miere pot să spună numai un laborator. Și aici aș trece la partea de încredere. Eu cred că cei care vor miere bună de calitate ar trebui să creeze conexiuni cu apicultori direct, ori la piață, și la marginea drumului e ok. Deci mierea de marginea drumului nu este miere falsificată, nu asta este problema că e la marginea drumului. Trebuie să recunosc că sunt apicultori care sunt mai puțin cinstiți. Asta este una dintre probleme. Da, mi se pare foarte important faptul că subliniez cuvântul încredere, pentru că dacă ai norocul să cunoști un apicultor care îți oferă produse curate, să zicem, nefalsificate, și le iei de la el și astăzi, și peste o săptămână, și peste o lună, reprezintă ceva. Adică apare acea încredere reciprocă și atunci te duci tot la acel apicultor și cumperi. Dar în magazine, de multe ori, vezi tot felul de produse sub eticheta de miere. Ce părere ai de asta? Asta e o discuție de o jumătate de an, dar încerc e să... E voie? În mod normal ar trebui să fie voie să se vândă un produs care scrie pe el că este miere și, de fapt, să fie altceva? Nu. Asta contrazice legii. Nu. Nu. În schimb, trebuie să știi că sunt foarte multe forme de, hai să zic așa, de păcăleală în afară de ce am spus. De exemplu, una dintre forme este când cineva aduce miere ultrafiltrată. E foarte important să subliniez că proveniența mierii se face cu analiză de polen. Și un laborator care face analiză de polen poate să spună de la ce plante provine mierea, respectiv plantele de unde provin geografic. Deci dacă vine o miere nefiltrată, ultrafiltrată din Brazilia, atunci un laborator din Germania poate să spună este miere din Brazilia. Șmecherii, și îmi pare rău că sunt șmecheri, șmecherii fac o ultrafiltrare. Au fost câteva scandaluri, de exemplu, cu miere ultrafiltrată dusă din China în Statele Unite. Deci, din câte știu eu, piețele americane nu permit intrarea de miere ultrafiltrată, fiindcă nu pot să recunoască de unde provin. Asta nu înseamnă că mierea este falsificată, pur și simplu. Dacă, de exemplu, eu scriu pe eticheta mea de miere că provine din EU, nu am voie să pun în ea miere adusă din Brazilia sau China sau de aiurea. Și unii dintre comercianți sau alții dintre apicultori fac această ultrafiltrare în sistemul de procesare și nu se poate concluziona de unde provine mierea. Asta este o problemă destul de serioasă. Deci ne confruntăm cu asta, fiindcă intră pe piețele europene miere foarte ieftină, care nu este identificabilă și sunt foarte multe scandaluri. Și în România am văzut și aici și în toată lumea referitor la asta. Aici, practic, încrederea cumpărătorului trebuie să fie în autorități, autoritățile care trebuie să-și facă treaba, să ia mostre, să facă analize de laborator, să verifice. Există asociații de apicultori foarte serioase peste tot. Acestea au un rol de autoreglare a acestor business-uri. Respectiv, relația asta cu producător direct este foarte sănătoasă. Un lucru care se întâmplă des și aș vrea să atrag atenția este că, de exemplu, în procesul de prelucrare a mierii, trebuie să știți că foarte multe tipuri de miere cristalizează. Și pentru ca să ajungă în borcan, trebuie topite, încălzite. Dacă mierea este încălzită prea mult,
dacă este supraîncălzită, 42-45 de grade, atunci aș pierde multe din proprietățile biologice și conform standardelor noastre din Ungaria, dar cred că și în România la fel, acest produs nu poate fi vândut ca miere, deci nu pot să-l etichetez ca miere. Eu știu că foarte multă lume ignoră acest lucru și nu se știe dacă, de exemplu, pe raftul unui supermarket mierea aia a fost supraîncălzită sau nu. Pentru asta iară trebuie mostre, analize, dacă trebuie amenzi și așa mai departe. Este un proces foarte complex. Din păcate, sistemul vertical de apicultură are și jucători care nu joacă prea cinstit. Asta este. O să rog regia să-mi pună la dispoziție următoarele două imagini și pe fondul lor am să fac câteva comentarii despre apiterapie. Apiterapia era considerată până nu demult o ramură a medicinei alternative care utilizează astfel de produse apicole. Dar să știți că mai nou apiterapia este foarte studiată de medicina serioasă, medicina, să zicem așa, științifică, tocmai datorită faptului că, așa cum sublineam la un moment dat, industria farmaceutică caută și caută în permanență noi modalități de a suplini lipsa unor antibiotice, antiinflamatorii, antimicotice și așa mai departe. Și atunci se apelează, bineînțeles, la metode tradiționale și aici vorbim de extracte, din tot felul de plante, eventual, și, bineînțeles, de ce nu, și din produse apicole. Următoarea imagine, vă rog. Dintre beneficiile pe care le sublinia și partenerul meu de discuții de astăzi, bineînțeles, mierea este cea mai apreciată de către noi toți și aici l-aveți pe Liviu în mijlocul stupinei. Nu știu dacă tu vezi imaginea în timpul ăsta, o vezi. Eu mi-am permis să folosesc imaginea ta și o serie din borcanele tale cu tot felul de produse. Evident, de asemenea manieră să nu poate fi citite, să nu dăm după aceea cu cardul pe la caseria televiziunii, pentru că știi că n-avem noi să facem... Sunt în Ungurește și poate că e o problemă. Păi sunt foarte mulți maghiari în România, de-aia n-am vrut să fie tare lizibile și mulțumesc regiei pentru imagine, că asta este ultima imagine. Și haideți să mai discutăm un pic și de alte produse, cum ar fi propolisul. Da, propolisul este produsul meu de suflet. Ca lumea să înțeleagă cât de puternic este propolisul, sunt foarte mulți dăunători care intră în stup. Sunt viespi, tot felul de animale și așa mai departe și albinele ucid acest intruș, da, mulțumesc, și arunc afară din stup. Dar, de exemplu, dacă intru un șoarece, îl pot omorâ, că îl înțeapă, dar nu pot să-l omoare. Și atunci, imaginați-vă că vara, când sunt 35-40 de grade, în stup trebuie să fie 35 de grade, de altfel. Deci există un sistem extrem de rafinat de stabilizare a temperaturii și a umidității în stup. Nota bene, un stup, o colonie mare de albine poate să circule într-o zi 120 de metri cub de aer printr-un stup, paranteză închisă. Deci dacă, de exemplu, intră un rozător care a vrea să mănânce și el niște miere, mănâncă și ceara, atunci îl înțeapă, dar nu poate să care afară și atunci îl îmbălsămează cu propolis și nu putrezește. E absolut cunoscut că propolisul se folosea la îmbălsămarea faraonilor egipteni. Deci este un material extrem de puternic, antibactericid, antibacterial, antifungic și antiviral. Este preferatul meu propolisul. Și la ce se folosește în ziua de astăzi propolisul? Boli ale pielii, după cum am spus. Inflamații. Cred că am și spus că am o cunoștință care i-am dat o tinctură care este un ei, aici vroiam să te aduc, Liviu, la tincturi. Cum se fabrică tinctura de propolis? Păi eu o fabric după o rețetă clasică, cumpăr alcool curat de 96 de grade, 96%, pardon, și fac un macerat de propolis și după cam două săptămâni filtrez și asta e tot.
Deci nu este așa o procedură extraordinar de complicată, ci este bine de urmat acea rețetă și respectată cu strictețe. Asta e foarte simplu, e foarte important ca să fie filtrat ca lumea, ca să nu fie impurități și alte lucruri care nu trebuie să fie acolo. Este foarte simplu. Și tinctura asta este foarte des folosită, după câte am văzut. Da. Atenție, propolisul are un gust și un miros extrem de puternic. Dacă cumva se pătează o haină, aia trebuie aruncată, că nu se scoate. Este extrem de puternic pigmentul propolisului. Oamenii adulți pot să folosească, de exemplu, dacă te doare gâtul sau ești răcit sau pur și simplu vrei numai să-ți menții sistemul imunitar în formă, merită să iei una, două lingurițe pe zi, deci eu știu 8-10 picături. Uh-huh. Este foarte multă lume care nu poate. Este și alcoolul foarte mare, deci 96%, și propolis are un gust foarte dificil. În acest caz sugerez clienților ori le amestec mirea cu propolis, care este mult mai ușor de consumat, respectiv cine cumpără picături le recomand să pună, eu știu, o jumătate de linguriță de zahăr și să pună picăturile pe zahăr. Da, și apoi să nu se urce la volat, nu? Deci este important, unii au încercat să pună propolis în ceai, propolisul în secunda în care se întâlnește cu apă se precipită și este... Deci propolisul este o rășină naturală, trebuie să știți, și rășina nu stă, e pe picior de război cu apa. Da, nu se combină. Deci, nu se combină. Se precipită și e foarte greu de curățat, da. E foarte lipicioasă. Foarte mult se folosește și polenul. Polenul este un super aliment. Ceea ce albinele produc, deci albinele aduc polen în stup. Avem două metode de a obține polen. Una este, le luăm de la albine înainte de a intra în stup și atunci avem polenul brut și curat. Și ăsta îl folosim, ori brut, așa, îl înghețăm și e cea mai bună formă, ori îl uscăm și așa se poate consuma. A doua formă este polenul prelucrat de albine. Deci albinele, dacă... Aia mi se pare foarte interesant. Albina prepară acest polen care poate fi folosit în scop terapeutic. Da, este foarte important. Deci albinele în fagure... Celulele fagurile, practic, sunt depozite de alimente pentru albine. Albinele depozitează două alimente, mierea și polen. Dar amândouă sunt substanțe sau material pe care le prelucrează. Polenul se prelucrează, deci le mestecă polenul și îl amestecă cu miere și puțin propolis. Deci, practic, polenul din stup... Păstura asta este pâine albinii, are nu numai polen, are și alte substanțe foarte, foarte sănătoase. Practic, dacă cineva trăiește pe polen, nu trebuie să mănânce nimic. Deci este un aliment complet. Ar mai fi multe de discutat, Liviu, drag, dar ne apropiem de sfârșitul emisiunii și mi-am mai pregătit două întrebări pentru cele două minute rămase. Să văd pe unde le-am și pus, mai uit și eu. Aia cum deosebește, am discutat-o de fapt și vreau să te întreb ce îți propui pentru viitor? Referitor la albinărit? La profesia de apicultor. Vrei să rămâi apicultor toată viața sau te gândești la un moment dat să te întorci așa vijelios în media? Sau vrei să faci o combinare între cele două? Pentru că am văzut că promovezi produsele pe diverse site-uri, că ai clienți din România, bineînțeles, din Ungaria și din restul Uniunii Europene, mai ales din Germania. Așadar, ce planuri de viitor ai? Poate că te va surprinde, dar n-am niciun plan. Eu de o vreme nu mai fac planuri, eu trăiesc viața așa cum este și nu vreau să par prea spiritual, dar așa trăiesc. În legătură cu apicultura, cred că o să fac toată viața această activitate. Este ceva extraordinar.
Aș recomanda oricui să iasă dimineața într-o zi de iulie la ora 4 jumate dimineața, când soarele de-abia bâșbâie, și să stea între stup. Este ceva incredibil. E atâta liniște și pace. Te-au mușcat multe albine. Ascultă, te-au mușcat multe albine. Ah, da, am vrut să spun că eu mă las înțepat de albine, să știi că acum, că nu întineresc, folosesc tratamentul lor pentru reumatism și dureri articulare, și să știi că funcționează. Deci iarna, efectiv, simt diferența când nu stau între ele, față de vară când mă las înțepat. E o diferență mare, să știi. Un ultim cuvânt, o ultimă idee, te rog, pentru telespectatorii emisiunii noastre. Sunt foarte recunoscător. Îți mulțumesc foarte mult. A fost o surpriză mare că m-ai rugat să fiu prezent în emisiunea asta. Eu doresc la toată lumea și mie să folosească, să consume produse sănătoase, fiindcă astăzi asta este o problemă mare. Mâncăm, consumăm și bem mult prea multe produse industriale care sunt foarte toxice. Îți mulțumesc, Liviu Călin Burlacu, pentru că ai participat la această emisiune. Am fi putut continua, cred că, încă câteva ore povestea noastră. Vă mulțumesc și dumneavoastră, stimați telespectatori, pentru răbdarea de care ați dat dovadă să fiți alături de noi 50 de minute. Vă doresc o seară plăcută și vă aștept la o nouă întâlnire săptămâna viitoare, cu promisiunea că voi mai sta de vorbă cu Liviu și voi încerca să-l mai aduc măcar o dată într-un nou episod al emisiunii noastre. La revedere, o seară plăcută! Mulțumesc! Vision și extins sfera serviciilor medicale.